Bună seara și bine ne-am regăsit la o nouă oră de relaxare pe breșul de yoga și vă invit să veniți în postura așezut. Începem să ne relaxăm, aducem picioarele în fața noastră, cum ne simțim confortabil, îndreptăm spatele, tragem ușor de umeri, putem mișca stânga-dreapta capul, față-spate, încet. Mișcările devin din ce în ce mai încete. Aducem palmele pe genunchi, orientate în sus. Rotim ușor capul de la stânga spre dreapta și de la dreapta spre stânga. Pe inspir, ducem capul în spate și expirăm. Inspirăm, rotim spre spate. Expirăm când coborăm capul în față. Când ajungem cu capul la mijloc, ne oprim, închidem ochii, palmele pe genunchi orientate în sus. Inspirăm, expirăm. Întotdeauna uit să-mi las ochelarii deoparte când încep clasele. Cumva sunt ca un atașament la corpul meu. Și continuăm să ne relaxăm, scanăm corpul din palme, brațe, umeri, tot corpul nostru. Când spun scanăm, înseamnă că sunt atent la corpul meu, la ceea ce simt, dacă simt tensiune, dacă am umerii strânși, dacă îmi simt organele genitale strânse, dacă mă simt încorsetată, cum mă simt. Asta înseamnă să scanăm corpul. Astfel încât să devenim conștienți de senzațiile din corp. Ne setăm intenția de a fi prezenți pe toată durata clasei. Orice gând vine, lăsăm să plece. Acum că ne oprim pentru a ne acorda timp nouă, nu facem planuri, nu facem planificări, ne oprim și suntem atenți la momentul prezent. Și vom începe clasa noastră venind în postura copilului. Ducem degetele mari de la picioare, ne lipim, genunchii sunt depărtați, lăsăm șezutul pe călcâie. Dacă nu ajungem cu șezutul pe călcâie, vom lua o pernuță și o aranjăm sub șezut, iar de aici vom duce brațele în față, fruntea vine pe săltea, lăsăm coloana să se întindă, picioarele sunt relaxate, moi, brațele moi, relaxate. Simțim bazinul cum se deschide, lăsăm picioarele moi, relaxate, coloana se întinde,
De asemenea, zona axilară, umerii. Inspirăm și expirăm și rămânem în această postură pentru aproximativ 3 minute. Atenția rămâne în corp sau pe respirație și orice gând vine, lăsăm să plece. De aici, fără să ne ridicăm, rămânem pe genunchi cu picioarele depărtate și vom duce brațele ușor înspre partea dreaptă. Șezutul rămâne pe călcâie. Practic întindem bine de tot partea stângă. Brațul stâng va fi peste brațul drept. Palma stângă peste palma dreaptă. Nu ridicăm șezutul, rămânem aici pentru aproximativ 2 minute. Simțim cum se întinde partea stângă, senzațiile din șoldul stâng. Inspirăm și expirăm.
Încet de tot ne vom muta spre partea stângă, fără să ne grăbim. Aducem brațele înspre partea stângă, palma dreaptă vine peste palma stângă și tragem bine, bine de tot de brațe spre partea stângă. Fruntea pe saltea, șesutul pe călcâie, atât cât se poate. În schimb, tragem bine de brațe, să lăsăm corpul să se deschidă și pe partea dreaptă. Și încet de tot vom elibera și ne vom ridica încet. Aducem picioarele, le apropiem, întindem picioarele și vom veni pe burtă, încet, fără să ne grăbim. Ne așezăm pe burtă. Aducem coatele aproape de corp. Brațul este perpendicular pe antebraț. Menținem trunchiul sus. Capul vine în continuarea gâtului. Picioarele ușor depărtate sau dacă ai nevoie să le depărtezi mai mult este în regulă. Le relaxăm picioarele. Dacă simți înțepătură sau durere în zona lombară, te întinzi pe burtă și rămâi acolo pentru următoarele aproximativ 3 minute. Dacă ți este confortabil, nu lași umerii și pieptul să coboare, ții pieptul sus și rămânem aici. Este o postură benefică pentru zona lombară.
Dacă dorești mai mult, brațele vin ușor lateral spre marginea saltelei, degetele răsfirate și cât poți aduci brațele cât mai aproape de trunchi în funcție de flexibilitate. Nu forțăm. Mai rămânem aici aproximativ un minut. Detensionăm zona lombară. Inspirăm, expirăm profund. Și încet, de tot fără să ne grăbim, venim pe burtă, fruntea pe antebrațe. Rămânem aici câteva momente, relaxăm. Și încet de tot ne vom ridica pe genunchi și pe palme, genunchii ușor depărtați. Coapsele vor fi perpendiculare pe genunchi. Întoarcem clepsidra, iar de aici brațele le vom duce în față. Relaxăm și băgăm cocoașa la loc. Am întors clepsidra, este în regulă. Fruntea vine pe saltea. Încercăm pe cât posibil să avem coapsele perpendiculare pe genunchi. În timp ne dăm seama cam cum trebuie să stăm. Simțim cum se pune coloana la loc dacă am stat cocoșați. Iar pe fiecare expir încercăm să apropiem pieptul fără să forțăm, să relaxăm. Vom simți cum se apropie tot mai mult de saltea.
Și încet de tot vom reveni. Ne ridicăm încet. Mișcăm ușor șoldurile stânga-dreapta. Simțim cum se dezmorțește coloana. Putem să rotim bazinul. Ridicăm coloana spre tavan, coborâm, mișcăm așa cum simțim, încet. Iar de aici vom duce piciorul drept în față, piciorul stâng rămâne întins. Întoarcem clepsidra și vom face postura lebedei. Inspirăm, iar pe expir ne vom apleca peste piciorul drept. Fruntea vine pe brațele, pe antebrațele noastre. Simțim șoldul drept. Lăsăm să se deschidă, să se relaxeze. Aceasta este zona noastră de target. Lăsăm să se relaxeze șoldul, să eliberăm tensiunile acumulate în zonele respective. Și încet de tot ne vom ridica. Nu ne grăbim. Aducem piciorul drept în fața noastră. Îl vom duce ușor la spate, îl lăsăm îndoit. Piciorul stâng trece peste piciorul drept.
Rămânem cu talpa pe saltea. Întoarcem clepsidra. Iar de aici vom îmbrățișa piciorul stâng cu brațul drept, spatele drept, cât posibil, evident. Nu forța, mâna stângă este pentru sprijin și vom întoarce capul spre umărul nostru stâng. Șezutul rămâne în totalitate pe saltea, inclusiv feza stângă. Inspirăm și expirăm. Ne sprijinim pe degetele de la mâna stângă. Lăsăm picioarele moi. Simțim cum răsucim coloana. Știu că nu este confortabil neapărat, însă e normal să se simtă așa. Nu durere, evident. Și nu forțăm mai mult decât simțim că poate să permită corpul. Picioarele sunt relaxate, moi, maxilarul relaxat. Inspirăm și expirăm normal. Dacă simțiți că tensionați picioarele, fiți conștienți, relaxăm. Mi se întâmplă și mie. E normal. Și încet de tot vom elibera. Aducem picioarele în fața noastră, ambele picioare, punem palmele pe saltea și vom plimba ușor picioarele stânga-dreapta. Putem să întindem picioarele și să simțim. Să fim conștienți de senzațiile din corp, cum simțim piciorul drept față de piciorul stâng, ce simțim. Și vom face și pe partea stângă. Îndoim piciorul stâng, piciorul drept întins, rămâne în spate. Ne așezăm în postură cât mai confortabil, astfel încât să nu avem durere. Inspirăm, iar pe expir ne vom apleca încet peste piciorul stâng. Nu forțăm, piciorul poate fi mai apropiat sau mai depărtat de corp, cum simțim. Punem fruntea pe antebrațe și rămânem aici.
Și încet de tot ne vom ridica, nu ne grăbim. Piciorul stâng rămâne îndoit și îl ducem spre spate. Piciorul drept vine peste piciorul stâng, talpa rămâne pe saltea. Și vom face ce am făcut și pe partea cealaltă, ne răsucim spre partea dreaptă, îmbrățișăm cu brațul stâng, piciorul drept. Șezutul este în totalitate pe saltea, nu trebuie să forțăm și vom privi peste umărul drept, spate, atât cât putem, nu ne judecăm, nu forțăm. Atât putem astăzi, dacă vom practica, poate vom reuși să fim mai flexibili, să fim mai să spunem mai performanți cu posturile noastre, însă nu este acesta scopul nostru. Scopul nostru este să fim flexibili, să fim sănătoși și să practicăm cu grijă pentru corp și pentru suflet câteva exerciții, dacă s-ar putea în fiecare zi, astfel încât să ne păstrăm această flexibilitate. Flexibilitatea nu este doar în corp, este și în minte. Pe măsură ce suntem flexibili în corp, vei sesiza flexibilitate și în mintea ta. Vei da seama de cum reacționezi în anumite situații limită, cum cântărești, devii mai echilibrat. Încet vom elibera. Aducem picioarele în fața noastră. Mișcăm ușor picioarele stânga, dreapta. Și vom întinde picioarele în lateral. Atât cât putem, nu foarte mult. Eu astăzi simt că am o ușoară contractură la piciorul drept, aș putea să spun. Nu că am făcut ceva special, dar se întâmplă. Motiv pentru care intrăm în postură și vom face în limita corpului nostru următoarea postură. Picioarele depărtate, șezutul rămâne pe saltea, iar de aici palmele în fața noastră. Ne vom apleca pe expir în față, atât cât ne permite corpul.
Pe măsură ce ne relaxăm, veți sesiza că veți coborî practic tot mai aproape de saltea, însă fără forțare. Corpul, relaxându-se, intră tot mai mult în postură, fiind tras de gravitație dacă noi nu opunem rezistență. Nu forțăm. Cred că simțiți care este zona de target a acestei posturi. Este partea interioară a picioarelor noastre. Simțim cum se întind picioarele pe partea internă, șoldurile. Relaxăm. Umerii sunt mult relaxați. Și încet de tot ne ridicăm. Ne ajutăm de palme, aducem picioarele în fața noastră. Putem să mișcăm ușor labele și vom veni pe spate. Ne așezăm hainele astfel încât să fim confortabili, întindem piciorul stâng, ducem ușor spre dreapta șoldurile ca să ne putem răsuci. Piciorul drept este îndoit și trece peste piciorul stâng. Așezăm palma stângă peste genunchele piciorului drept, ambii umeri sunt pe saltea, întindem în lateral brațul drept, întoarcem clepsidra și vom rămâne în această postură aproximativ 3 minute. Ambii umeri pe saltea și relaxăm. Dacă ai suficientă flexibilitate, poți să întorci capul spre brațul drept. Cum te simți confortabil?
Și încet de tot vom elibera. Ne revenim cu spatele pe saltea, tălpile pe saltea. Și vom întinde piciorul drept. Ducem ușor spre stânga șoldurile, ne răsucim. Îndoim piciorul stâng. Ambii umeri pe saltea. Întindem brațul stâng în lateral. Brațul drept este pe genunchiile piciorului stâng. Și rămânem aici. Lăsăm coloana să se răsucească. Suntem atenți la ce simțim în corp. Și încet de tot vom reveni. Venim cu spatele pe saltea, întindem picioarele ușor depărtate. Brațele pot să fie ușor depărtate de corp, palmele orientate în sus, e un om relaxat, se pare. Rămânem aici pentru câteva minute. Scanăm corpul din tălpi și până în creștet, fiecare în ritmul lui, în felul lui. Atenție la corp. Și orice senzație vine, o acceptăm și o lăsăm să vină.
Și încet de tot reveni. Dacă ai nevoie să stai mai mult, poți să stai. Și ne vom întoarce pe o parte. Și rămânem aici câteva momente. Și ne sprijinim pe palme și ne ridicăm încet. Nu ne grăbim. Ultima dată vom îndrepta capul. Aducem picioarele în fața noastră. Palmele sunt pe genunchi, orientate în sus. Umerii ușor trași în spate. Inspirăm și expirăm. Și suntem atenți la cum ne simțim. Și aducem palmele la piept în semn de mulțumire. Namaste. Să ne fie cu folos. Până data viitoare, să fim bine. Pe curând.